Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Mapa lui Mateo. Acolo o să am o construcție. Încă n-am terminat-o. Și hai să începem. Cum vedeți aici am foarte multe oi. Am stat foarte mult după oile ăștia. Aici o să facem un McDonald's. Vedeți? Mac. Și e și o benzinărie la McDonald's. Mi-a fost mai greu partea de sus, pentru că n-am avut destulă lână și ar trebui să mă duc după oi, să le caut și da. Într-un final am făcut partea de sus. Aici nu băgați în seamă că e o scară ca să... E un stâlp mare, știți cu toții, care scrie McDonald's. De eu acum aș vrea să fac rost de lână și mă duc aici și o să iau niște lână. Am și o vacă, nu știu ce caută ea aici. Așa. Gata, mi-a dat și ea. Hai înapoi. Dacă vă întrebați cum fac lâna asta, mergeți la... Luați flori, orice culoare vreți și... Cum să vă explic? Faceți culoare, luați luna albă și... Na, așa se face. Hai să mai mulțim și noi oile. Vedeți? Eu o să fac și o moară aici. Dacă vreți mai multe like-uri, dați un share și un like și o să ne mai vedem. Dacă vreți, aici nu sunt gesturi. E o casă drăguță, o cabană. Încă nu am o construcție aici. Vreau să o fac ceva aici. O să fac foarte multe construcții. Mac-ul l-am luat de pe Google. E de pe Google. N-am făcut eu. Așa. Aici intru în intrarea mea secretă, dar nu mai e secretă, desigur. Așa, avem lucruri importante, ia uitați, așa. Am avut 9 diamante, dar mi-am făcut un târnăcop. O să trebuiască să ne ducem și noi la minerit, să vă arăt și minele. Mina mea. Vedeți? Vedeți cum e? Așa, acum o să sar gardul. Normal că nu merge. Și muncim la nimerare acum. Ved. Așa. Gata. Ce? Asta e scară. E o scară și asta e un stâlp care... Ba da. Scuzați-mă, vorbim un pic cu fratele meu pentru că mă întrebă ce fac.
Așa. Acum să vă arăt și în casă. După ce dormim, ne ducem, luăm târnă cu apele și minerim. Nu e mare lucru aici în casă. N-am făcut mare lucru. Uite, dacă vreți să faceți tombic, luați așa și hai să dormim. Încă nu putem. Vedeți ce frumos am făcut? Am pus un pumpkin și luminează. Un pumpkin cu o lumânare fac un pumpkin luminos. Hai să mergem la minerit. Să ne punem toate prostiile în chestii. Am făcut și un drum. Vă place drumul? La lână punem ăștia. Așa. Aici punem ăștia. Ready, nu mai merge Minecraft-ul. What the fuck? Am și un chest de mâncare. Să nu ziceți că am luat din hack. Ne luăm foarte multă mâncare după noi. Asta e foarte bună. Am omorât eu câțiva scheleți. Hai să ne luăm turnăcopul de diamond. Așa. Se pare că nu mai avem lemne. Aduc un pic după lemne. Să sparg așa un bloc. Dacă aveți mod foarte bun, intrați în mapa mea. Modul meu e ultimul. Versiunea mea e aproape ultima. Eu nu am mod, mă încurca eu. Scuzați-mă. Lui Edi nu-i mai merge deloc Minecraft-ul. Aveam o mapă împreună. Da, Edi a dat rage. A dat rage. Deja a dat rage, Edi. Hai să vă arăt și la mine. Nu e cine știe ce scară. Aici nu e nimic, aici o să fie foarte mulți pești. Așa o să-ți faci și la tine. Așa. Aici am multe furnace-uri. Nu știu dacă m-am ceva prin ele. Dar hai să mergem la minerit. Aici am ajuns la bedrock. Bedrock. Aici o să începem a termină. Au, fuck. Dar fuck up. O să punem blocul înapoi și hai să minerăm. Edi încearcă să vină în a mea, dar nu poate, că are versiune mai nouă. Un update daily vloggerii. Așa. Și au făcut un update
și au pus un... E de acum intră pe YouTube și noi o să ne ducem la căutare de diamante. Salutare tuturor, eu sunt Rafael. El se uită la Rafael. Hai, Rafael, mă. Ai, Rafael. Auzi și voi. M-am mai jucat așa câteva zile. Așa. Am level 19, înseamnă în Minecraft cam am 19 ani. Așa înseamnă Minecraft. Așa mi-a zis Edi. Ce mă, nu mai mi se pun așa. Nu-l ascultați, nu vă abonați la canalul lui. Și cine vrea o promovare de la mine, puteți să-mi spuneți în comentarii cum vă numește De supraviețuitor, una de killer o să fie foarte, foarte frumos, o să vă placă și mie o să îmi placă foarte, foarte mult. Dar nu mai jucăm jocul ăsta, gata. După atâta timp, cred că este timpul contul vostru și acum este finalul, desigur. vă spun și vă fac promovări. Dar chiar înainte să-l fac, Tsuki îmi zice că Au, toate cu telefonul în ochi. Și cred că o să închidem filmarea acum. În celălalt episod. Pa, pa! Tu, mă, tu nu ești pe